Salutare, prieteni! Bine ați venit la canalul meu de YouTube! Astăzi vom picta un buchețel de margarete. Să începem! Fondalul îl voi picta cu acuarelă. Va fi deschis. Amestec verde cu galben. Folosesc foaie specială pentru acuarelă. La suprafața mesei folosesc un galben verziu. Amestecat cu un buclu.
Iată, în așa mod am pictat acest buchețel de margarete. Dacă ți-a plăcut, pune like, abonează-te la canal dacă nu ești abonat și te aștept cu nerăbdare și la alt episod. La revedere!